Poate nu ești prea sensibil, poate doar ai dus prea multe singur, poate ai fost puternic prea mult timp, poate ai mers înainte prea mult timp, poate ai funcționat prea mult timp fără să mai fii bine cu adevărat. Și asta se vede. Se vede în energia ta, se vede în starea ta, se vede în mintea ta și se vede în calitatea vieții tale. Mulți oameni par bine la exterior, dar în interior sunt obosiți, tensionați, încărcați și uneori cel mai mare pas înainte nu este să mai demonstrezi ceva, ci să recunoști, să ai puterea să recunoști adevărul, că ai nevoie de claritate, de reglare, de sprijin și de un spațiu în care să nu mai duci totul singur. Și asta nu te face deloc slab, din contră, te face sincer, te face matur și te face om. Și de multe ori, de aici începe schimbarea reală. Crește calitatea vieții și energia revine. Dacă simți că ai dus prea mult singur, scrie-mi în privat și vedem dacă o sesiune 1 la 1 te poate ajuta. Eu zic că da.